Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Totul nu este dat cuvânt după cuvânt. Scriptura ne dă pilde, Scriptura ne dă învățături, dar în același timp Scriptura ne spune că trebuie să căutăm înțelepciune. Scriptura ne spune că trebuie să căutăm mai întâi împărația lui Dumnezeu. Dumnezeu chiar în cuvântul lui ne spune: mă veți căuta și mă veți găsi dacă mă căutați din toată inima. Și vorbim despre această experiență, această aventură pentru care de fapt suntem pe pământ, este să-L căutăm pe Dumnezeu. Și să ne silim să-L găsim. Am văzut deja asta. Și ajungem la acest punct și poate o să ți se pare: ok, am înțeles ce ai spus deja aici, hai să treci la altceva, dar rămân pe acest punct și anume, îl căutăm pe Dumnezeu de multe ori acolo unde nu este. Pentru că o facem fără să ne dăm seama. Și când îl căutăm pe Dumnezeu acolo unde nu este, Luca 24, versetul 5, de ce căutați printre morți cel care este viu? Când noi îl căutăm printre morți, când El este viu, nu-l găsim. Și avem multe modalități sau aspecte pentru a-l căuta printre morți sau a-l căuta unde nu este. Și de ce insist? Pentru că personal eu am pierdut foarte mult timp căutând pe Dumnezeu acolo unde nu era. Aveam intenția bună, dorință bună, dar din ignoranță căutam în locuri greșite și nu l-am găsit acolo. Deci, doar dacă consider că e sigur că știu unde să-l caut, e sigur că niciodată nu vei greși să-l cauți acolo unde nu este, atunci, ok, poți să oprești acum și să ascult alte meditații care le voi posta, dacă consider că sigur ai scăpat de capcana asta. E o capcană constantă, e o capcană care este peste tot. Al căuta pe Dumnezeu acolo unde nu este. Și nu avem tot timpul din lume. Ni se întâmplă să rătăcim, ni se întâmplă să pierdem timpul, dar pentru că nu avem tot timpul din lume, e bine deja să știm unde nu-l vom găsi și să nu pierdem timpul să-l căutăm acolo. Am ajuns la punctul unde avem această atitudine de a arunca în viitor, de a ne focaliza la viitorul care ne-l promite cuvântul lui Dumnezeu, adică ziua de apoi, cerul nou, pământul nou, lucrurile care suntem destul de aproape de ele, dar sunt încă în viitor. Îl căutăm pe Dumnezeu, dar căutarea noastră nu implică tot ce ar trebui să implică în prezent. Pentru că credem că anumite lucruri se vor produce în viitor, când unele lucruri care ne gândim că se vor produce în viitor, de fapt ar trebui să se întâmple aici și acum. Și pentru că ne focalizăm asupra viitorul și ratăm prezentul, nici viitorul care îl visăm nu-l vom avea. O să trecem pe lângă. Cum am luat exemplu celor care l-așteptau pe Mesia, când Mesia era încă acolo. Astăzi eu să iau un alt exemplu. Dar o să mergem și mai înainte. Nu doar o să repet gândul ăsta, dar o să mergem mai înainte. O să iau exemplu unui text care spune așa. O să-l găsim în Matei 13, versetul 43. Atunci, cei neprianiți vor străluci ca soarele în împărăția Tatălui lor. Deci, Domnul Iisus, dacă citim versetele dinainte, El spune
explică cum Fiul omului va trimi îngerii săi și vor smulge din împărăția toate lucrurile care sunt puțin de păcătuire și vor fi aruncat în cuptorul aprins, acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Și la versetul 43 zice, atunci cei neprăniți vor străluci ca soarele în împărăția Tatălui lor. De exemplu, asta este o promisiune despre ceva care atunci, în viitor, atunci, da? Atunci cei neprăniți vor străluci. Și uneori, de exemplu, când am mai vorbit de cerul cu unii prieteni, mi-amintesc când eram, să zic, mai tânăr, ziceam, wow, o să fie extraordinar, în cer, vom străluci ca soarele, pentru că citise acesta, vom străluci ca soarele în împărăție, da, în cer. Dar ce zice același Domnul Iisus? Ne zice, vom străluci ca soare în împărăție. Dacă eu, în căutarea mea de Dumnezeu, în căutarea mea să-L cunosc pe Dumnezeu, în mintea mea mă gândesc, va veni o vreme, undeva în viitor, în veșnicie, vor străluci ca soarele în împărăția lui Dumnezeu. Dacă mă gândesc la asta, nu este greșit. Ce este greșit e să visez la acest viitor, să mă gândesc la acest viitor, fără să țin cont de alte cuvinte care Domnul Iisus le-a spus. Și în cazul de față, tot în Matei, dacă mă duc în Matei 5, versetul 13, Domnul Iisus zice așa, voi sunteți sarea pământului. Dar dacă s-ar își pierde gustul, prin ce își va capăta iarăși puterea de a sara? Versetul 14. Voi sunteți lumina lumii. O cetate așezată pe un munte nu poate să rămână ascunsă. Și oamenii n-aprind lumină ca să o pună sub obroc și o pun în sfeșnic și luminează tuturor celor din casă. Tot așa, să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei să vadă faptele voastre bune și să slavească pe Tatăl vostru care este în ceruri. Voi străluci în împărăția Tatălui ca soarele. Foarte bine. Dar dacă visez la asta și mă gândesc la asta, fără să țin cont că același Domn Iisus îmi spune, Glenn, trebuie să încep să strălucești pe pământ. Dacă nu țin cont de asta și mă gândesc că în cer voi străluci și nu țin cont că Domnul Iisus zice, ok, asta e pentru viitor, dar acum fii lumina lumii. Să luminezi, să strălucești aici pe pământ. Dacă nu înțeleg asta și ratez să strălucesc aici pe pământ, nici viitorul în împărăție unde credeam eu că voi străluci, nici asta nu o să l-am. Cu alte cuvinte, dacă nu strălucești pe pământ, nu voi străluci în veșnicie. Nu voi străluci în împărăție. La asta mă refer când spun, când îl căutăm pe Dumnezeu în viitor și uităm ce ne spune pentru prezent, cel care se numește Eu Sunt, când uităm că El este Eu Sunt, nu este doar cel care a fost și va fi, dar El este Eu Sunt. Când uităm Eu Sunt, când uităm prezentul, ce zice Dumnezeu pentru noi acum și îl căutăm, ne focalizăm, cândva în viitor, în veșnicie, vom străluci, pe nici în veșnicie nu vom străluci dacă nu am început să strălucim aici pe pământ. Domnul Iisus, sigur, că e cel din-tâi, El strălucește, sigur, ca soarele. El este lumina noastră. Dar înainte să strălucească acolo, hai să-ți arăt un text. Biblia spune în Matei, când era încă pe pământ, înainte de moarte și învierea lui. Uite, citesc asta. Matei 17, versetul 1. După 6 zile, Iisus a luat cu el pe Petru, Iacov și Ioan, fratele lui, și a dus la o parte pe un munte înalt. El s-a schimbat la față înaintea lor, fața lui a strălucit ca soarele și hainele lui s-au făcut albe ca lumină. A început să strălucească ca soarele când era încă pe pământ. Da, vom străluci ca soarele, așa spune cei neprăniți,
vor străluci ca soarele în împărăția Tatălor. Dar adevărul este, asta e viitorul, dar în prezent Dumnezeu ne zice deja să străluci. Iată acum putem să-L căutăm pe Dumnezeu în loc greșit. În locul greșit. Un viitor îndepărtat. Vom străluci în cer. Și aici nu strălucim. Aici și acum. Pentru că Domnul se zice, tot așa să lumineze, chiar mă întorc din nou, în Matei 5. Zice așa, Matei 5, care l-am citit, mă întorc la el și el zice, tot așa să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei să vadă faptele voastre bune și să slavească pe Tatăl vostru care este în cer. Există un mod de a trăi. Există niște fapte pregătite dinainte. Dumnezeu nu doar a pregătit un loc unde să mergem, dar a pregătit fapte dinainte în care să umblăm aici și acum. Și există anumite fapte, când umblăm în ele, oamenii se minunează și îl slavesc pe Dumnezeu. De asta trebuie să începem să facem asta aici. Și oamenii nu-L vor slavi pe Dumnezeu dacă eu trăiesc ca toată lumea. Chiar dacă trăiesc bine, chiar dacă nu sunt un om rău, dacă vezi un om care este corect la locul lui, nu pentru asta o să-L slavești pe Dumnezeu. Dar când faci un lucru ieșit din comun, atunci zici, nu asta doar Dumnezeu poate. Și începi să-L slavești pe Dumnezeu. La fel, Domnul Iisus facea anumite lucruri și Scriptura spune, oamenii erau uimiți și îl slaveau pe Dumnezeu că El a dat o astfel de autoritate oamenilor. Deci, chiar o să reușesc poate astăzi să mă opresc la 15 minute. Nu aștepta cerul pentru a străluci. Pentru că dacă aștept cerul pentru a străluci, dacă aștept veșnicia pentru a avea experiența cu Dumnezeu de a străluci de lumina lui Dumnezeu, nu vei avea experiența respectiv dacă nu începi să o ai de acum. Tot așa, lumina voastră să strălucească. Dumnezeu să te binecuvinteze, El să ne ajute să strălucim. Dar nu putem străluci dacă nu privim la El. Că trebuie să primim de la El lumină și apoi să reflectăm această lumină. Nu putem da decât ce am primit. Ajutorul lui Dumnezeu, mâine continuăm. Que Dieu te bénisse.